sigur că îmi place. Când mi-o venire, trezeu. Nu se asculte, nu. Băi, ascultați! Ascultăm, cum să nu? Liniște! Ei! Domnul doctor! Doctore! O dedicație! Bagă! Ori de câte ori Ileana face beata vreo greșeală, maica sau... Și Ileana, taci din gură! Maica sau dușmănește și-i face și morală. Tu, Ileana, fii cu minte, de nu ești ascultătoare, îți va crește ca pedeapsă o pisică între picioare. Zilele își torceau fuiorul, dar Ileana n-avea frică că deși creștea într-una, nu creștea nicio pisică. Dar veni o zi de vară când, cuprinsă de fiori, observă că între picioare e crescut un pofușor. Și atunci se chince vale, plângea fata zi de zi, seara de seară, că pisica creștea într-una și o face de ocară. Dar minunea-i fu mai mare, întâmplarea în scale îi scoase pe Ion, vecin de aproape, mai avea vreo două case. Ce-ai cu tine tu, Ileana, nu cumva ați venit sorocul? Și nu, Ioane, nu nimică, dar m-o părăsit norocul. Și din vorbă în vorbă, fata-i povestit din fâr în păr, întâmplarea cu pisica și amarul adevăr. Ion șmecher, tu, Ileana, nu fii proastă, ce și pe mine acum un an m-o tot blestemat, mă mucă să-mi cresc un șobolan. Și ce-i zice tu, Ileana, dacă am dat noi șobolanul să mănânce pisicuța, ne-am mai potoli amarul. Ce bine e, zice fata, însă să nu faci cumva vreun rău, că ți-o fi păcat și ție și ne bate Dumnezeu. Ei, zice, treaba nu fu prea ușoară. Pisicuța fiind prea mică, șobolanul mult prea mare pentru asemenea pisică, dar cu bună voință și sforțare prea puțină, reușiră pe pisică să o vadă cu gura plină. Iar morala ne învață că într-o gură de pisică intră viu și iese mort, orice șobolană îi pică. Nu are pulică! Da, doctore, ajunge astea!